Bună dimineața, stimați reprezentanți ai presei, stimați cetățeni. E o zi importantă pentru Republica Moldova, e o zi importantă pentru democrația țării noastre. Astăzi, 20 octombrie, cetățenii sunt chemați să își exercite dreptul de vot în cadrul celor două scrutine, referendumul constituțional republican și alegerile prezidențiale. Această zi simbolizează angajamentul nostru comun față de valorile libertății, egalității și participării active. Prin intermediul votului, fiecare cetățean are șansa de a-și exprima opinia și să contribuie la dezvoltarea unei societăți echitabile, prospere și unite. Comisia Electorală Centrală, alături de cei peste 25.000 de funcționari electorali care activează în secțiile de votare, consiliile electorale, garantează desfășurarea acestui proces într-un mod corect, sigur și transparent. De la organizarea secțiilor de votare și instruirea personalului, până la monitorizarea procesului electoral în fiecare colț al țării, ne-am asigurat că toate condițiile sunt îndeplinite pentru ca fiecare dintre dumneavoastră să-și poată exercita dreptul la vot liber și neîngrădit. Astăzi, fiecare cetățean va primi două buletine de vot, unul pentru referendumul republican constituțional și altul pentru alegerea președintelui. Alegătorii sunt așteptați la cele 2.219 secții de votare, dintre care 1.988 sunt deschise pe teritoriul Republicii Moldova, inclusiv 30 de secții de votare pentru locuitorii din stânga Nistrului și 231 de secții de votare deschise în afara țării, în 37 de țări, pentru alegătorii din diasporă, inclusiv 3 secții de votare pentru votul prin corespondență. Toate secțiile de votare din țară și-au început activitatea la ora 7, inclusiv cele 30 de secții organizate pentru alegătorii din stânga Nistrului, unde procesul de vot a început fără incidente. În listele electorale de bază sunt incluși 2.700.014.239 de alegători. În ceea ce privește secțiile din străinătate, procesul de vot a demarat la ora 7 în statele respective. Prima secție de vot deschisă a fost în Japonia, unde procesul de vot a început la ora 1, ora Chișinăului. În acest moment, procesul de votare este în desfășurare în secțiile de votare din Japonia, China, Azerbaidjan, Emiratele Arabe Unite, Qatar, Israel și alte țări. Pe parcursul zilei vom actualiza situația deschiderii secțiilor de votare din Europa Centrală și Occidentală. De asemenea, informațiile sunt actualizate în timp real pe platforma online a Ministerului Afacerilor Externe privind situația celor 228 de secții de votare deschise în străinătate. Alegătorii aflați peste hotare sunt rugați să urmărească paginile ambasadelor noastre în străinătate pentru informații și actualizări importante în ziua votului, precum și pagina Comisiei Electorale Centrale diaspora.cec.md. Pentru aceste scrutine au fost tipărite peste 7,3 milioane de buletine de vot, dintre care 1,7 milioane au fost distribuite secțiilor din afara țării. Ca element de noutate, buletinele de vot au fost tipărite și în limbile minorităților etnice, și anume ucraineană, rusă, bulgară, găgăuză și romanie. Respectarea principiului transparenței în procesul electoral este garantată și prin monitorizarea atentă a fiecărei etape. În acest context, ne bazăm pe implicarea celor peste 2.000 de observatori naționali și internaționali,
acreditați de către Comisia Electorală Centrală și pe sprijinul responsabil al instituțiilor media, care vor contribui activ la buna desfășurare a scrutinului. Ca de fiecare dată, oferim posibilitatea instituțiilor mass media, observatorilor, concurenților, dar și tuturor alegătorilor să se informeze direct de pe platforma online de prezentare a mersului votării, prezența la vot și rezultatele preliminare la finele zilei alegerilor. După închiderea secțiilor de votare și perfectarea proceselor verbale, pe pagina web oficială a Comisiei Electorale Centrale vor putea fi vizualizate rezultatele preliminare. Reamintim că votul poate fi exercitat pe baza buletinului de identitate valabil, buletinului provizoriu sau a pașaportului, inclusiv cu termenul de valabilitate expirat. La acest scrutin, un număr semnificativ de tineri, peste 40.000, sunt așteptați astăzi să voteze pentru prima dată. Un semn al implicării generației tinere în procesul decizional. Stimați cetățeni, vă îndemn să participați activ la aceste scrutine. Fiecare vot contează, iar implicarea fiecăruia dintre noi este esențială pentru consolidarea democrației. De asemenea, fac apel la toți actorii implicați în acest proces să respecte regulile unei competiții democratice. Aceste alegeri nu sunt doar despre câștiguri politice, ci despre respectul față de alegători, față de lege și față de instituțiile statului. Comisia Electorală Centrală va monitoriza cu strictețe desfășurarea corectă a alegerilor și va sancționa orice tentativă de încălcare a normelor. În încheiere, vreau să le mulțumesc tuturor celor implicați, de la membrii secțiilor de votare, observatori și forțele de ordine, până la toți cetățenii care astăzi își iau timp să participe la acest proces esențial. Totodată apreciem eforturile reprezentanților mass media pentru acoperirea obiectivă a alegerilor și îi încurajăm să se informeze din surse sigure. Următorul briefing de presă va avea loc la ora 10, moment în care vom prezenta informații actualizate despre mersul votării și despre desfășurarea procesului electoral. Vă mulțumesc!